Magda nu știu. Nici negoțul ăla de tasul nu știu. De fapt, știi cum? Nimeni n-a știut, mă, să da singur, de fapt. De ce vrea tasul să plătească înmormântarea de dragul tău? Ce cauți aici? Mă, ce cauți aici, șefa? Infirmierele fură de la copiii bolnavi de cancer. Azi, acum, o dai afară. Ameninți oameni, mă verifici tot timpul, te urăsc, înțelegi că te urăsc? Nici măcar nu interesează de mine, știi ce-a făcut. Nu vede. Mă fut în banii voștri! Mi-aduc banii mama înapoi!